Tu în intro? Da, cum să nu, bună dimineața! Suntem în Chiang Mai, în Thailanda. Am ajuns acum 2 zile jumătate aproximativ. Recunosc că nu am făcut mare lucru până acum. Am fost tot pe drumuri. M-am aterizat în Phuket inițial, am stat acolo o noapte, după care am luat un alt avion și am ajuns în Chiang Mai. Aici o să începem efectiv explorarea acestei țări. După Chiang Mai o să urmeze câteva zile în Chiang Rai. Mai departe o să stăm vreo săptămână, cred că, în capitala Thailandei, în Bangkok. Iar la final de tot, ultimele aproximativ 9-10 zile o să le petrecem la Costiță, cum ne place să zicem. O să luăm Krabiu și Phuketul, să vizităm tot ce este de văzut și de vizitat și acolo. După cum ziceam, momentan suntem în Chiang Mai. Astăzi, prima zi full de vizitare. Planul este să mergem către primul templu, se cheamă Wat Umong și este situat la aproximativ 3 km jumate, 4 de centrul orașului Chiang Mai. Cel mai mare oraș din nordul Thailandei, un oraș fondat în anul 1296, deci un oraș cu o istorie foarte veche, un oraș bogat din punct de vedere cultural. Are peste 300 de temple budiste și, bineînțeles, cele mai importante din aceste temple o să le vizităm și noi în aceste 2 zile jumate cât le petrecem aici. Obiectiv turistic. Wat Umong este templul cu care începem vizita de astăzi aici în Chiang Mai. Un templu budist înființat în anul 1839 și ce îl face unic și special este faptul că Umong în limba thailandeză înseamnă tunel. Acest templu are inclusiv un tunel care poate fi vizitat și în plus el este situat în mijlocul pădurii. Deci este foarte fain pentru că poți să-l vizitezi și ziua în amiaza mare fără să mori efectiv de căldură. Ca și informație, un Bolt din centrul orașului Chiang Mai și până aici, aproximativ 4 km, cam asta este distanța, ne-a costat 75 de baht, adică 10 lei, 10 lei 50. Templul este situat pe un deal și are o stupă principală cu o scară naga. În plus, ziceam că acesta are un tunel unde se pot găsi picturi ale lui Buddha. Mai mult decât atâta, toată zona înconjurătoare este plină cu picturi și frește despre copaci, flori, animale din secolele 18 și 19 și restul de clădiri care se pot găsi în preajma templului sunt pavilioane și locuințe ale călugărilor. Povesteam că este unul dintre cele mai frumoase temple, dacă nu cel mai frumos. Îmi place foarte mult că este construit într-un parc natural, aș putea spune. Pădure. Ai impresia că te plimbi prin pădure, dai de păsări, dai de animale pe care le îngrijești foarte bine și la final ajungi la templu care este chiar în vârful dealului. Este impresionant, frumos să-ți petreci chiar timpul liber. Aici am văzut că au și câteva măsuțe și băncuțe unde să te relaxezi și să mai stai cu copiii. Mi-a plăcut foarte mult. Intrarea, ca să intri efectiv în templu, adică în tunel, te costa 20 de baht de persoană.
vreo, cred că 4 lei, ceva de genul ăsta. Restul, în schimb, să te plimbi și să vizitezi era gratuit, adică partea înconjurătoare nu trebuia să plătești nimic. Mergem către următorul templu. Wat Suandok este alcătuit dintr-o stupă gigantică ce adăpostește relicvele lui Buddha, precum și moaștele regale. De jur împrejur este înconjurat de 40 de chedii albe, reprezentând mici statui ale lui Buddha. Pe locul unde se află la ora actuală templul Wat Suandok, în trecut era o grădină botanică și lucrul ăsta încă se vede pentru că de jur împrejurul templului toată zona este înconjurată cu verdeață, chiar dacă ne aflăm în centrul orașului Chiang Mai. Wat Phra Singh este un templu de clasa 1 situat în centrul orașului, în partea vestică, în interiorul zidurilor și al șanțului de apărare. Templul găzduiește imaginea sacră a lui Phra Buddha Shihing, care este adus din Sri Lanka și reprezintă un exemplu suprem de artă lană. În plus, este al doilea templu ca și importanță și ca și număr de vizitatori de aici din Chiang Mai. Cel mai vizitat templu este cel situat pe muntele Doi Suktep. Templul Phan Tao mai este cunoscut și templul celor 1000 de cuptoare. A fost construit în secolul al XIV-lea și reconstruit de mai multe ori, inclusiv în anul 1846. În prezent, acesta este recunoscut ca un monument al comerțului cu teck și este susținut de 28 de piloane din teck. Gata și cu ultimul templu pe ziua de astăzi, gata pe ziua de astăzi cu templele. Am văzut, cred că, nu știu, vreo 5-6 temple. Vreo 5 cel puțin. Da. Oricum, mie personal cel mai impresionant mi s-a părut primul, acela care era cumva în pădure și cel mai departe de centrul orașului. Tu? Și mie mi-a plăcut cel mai mult tot cel din pădure. Într-adevăr, parcă a ieșit cumva din tiparul templului în mijlocul orașului sau doar că ești înconjurat de ziduri și așa mai departe. Dar parcă fiecare templu, nu știu, te încarcă așa, are o poveste unică, o anumită încărcătură. Mi-a plăcut foarte mult ziua de azi. Da, fiecare, a zis bine Bianca, fiecare templu e fain în sinea lui și chiar și ăstea din interiorul orașului au un farmec aparte. Unele sunt mai mici, unele sunt mai mari. Unele au o chestie specifică a lor, cum faptul că, nu știu, sunt într-o grădină botanică sau sunt foarte poluite cu aur și așa mai departe. Apropo, am băut și câte o nucă de cocos, cam 30-40 de bach, cam astea sunt prețurile. Cu cât te apropii mai mult de zona turistică, cu atât automat prețurile sunt mai mari. Acum vreau să vânăm și niște fructe de ale locului, pentru că am venit setată de acasă să mănânc cât mai multe fructe de aici. Oricum găsești peste tot gherete care se vândă tot felul de nebunii. E aproape ora 3, așa că trebuie să mergem să și mâncăm undeva. Și cam ăsta e planul mai departe. Vedem. Warot Market este una dintre cele mai importante piețe de aici, din Chiang Mai. Piața unde am ajuns și noi acum, să dăm o tură, să vedem un pic cam ce se vinde. Și momentan găsim foarte multe chinezării, cum place mie să le zic, tot felul de chestii turistice. Dar sunt convins că mai încolo o să găsim și mâncare și probabil fructe, exact ce zicea și Bianca, vrem să căutăm să cumpărăm niște fructe. Haideți să mergem în piață. Ce materiale faine. Da, sunt materiale faine. Astea-s groase. E ca un fel de in. Pantalonii ăștia, da. Mai degrabă. Pantalonii din material din ăsta mai subțire. De troller, nouă și așa ni s-a rupt trollerul. Uite, fustă cu cămile. Ce fain e. Hai să ne băgăm și noi prin piață așa un pic. Nu prea e reprezentativă pentru N-ai văzut cămile în Thailanda? Ba da, e plin de cămile. Le plimbau pe stradă. Uite, gilozi, sutiene, Gilozi. tricouri. Bluzițe.
Prețuri destul de mici, adică un tricou pe la 100 înseamnă 3 euro și ceva, înseamnă 15 euro. Curele. Curele câte vrei. Ceasuri. Chestii mici de mâncare. Mamă, ce bate ventilatorul ăla de mă nenorocește. Și ajungem și în partea cu mâncare. Aici, dacă ne uităm în spatele meu, este mâncare. Chestii prăjite, ambalate. Bianca a dat de oje. Am găsit ojă Dior. Dar nu o cheamă Nu e Dior, o e cheamă Diffie. Diffie. Da, de asta e de la Diffie, mă rog. E făcut să pară. Diffie, ojă Diffie. Hai să vedem pe aici, pe la mâncătorii, ce găsim. Uite, pufuleți, e de plastic. Pufuleți. Astea sunt dulciurele. Da, da, erau pufuleți din orez, nu te supăra pe mine. Da. Păi de unde porumb? Mălai. Uite, tot felul de carne dubioasă de mâncat. Fructe confiate. 150. Căpșune. Da, căpșune. Mamă, dar multă căpșune confiată. Vreo 200-300 de grame, aș Și zice. cât e? 150. Nu e scump deloc. Nu e deloc. Uite, usturoi. Da, de la chinezesc, cred că. Sus e etajul cu haine. Și jos aici este mâncarea. Da, dar la ora asta găsim numai... Că e piață, nu pare să fie... Da, nu e cu mâncare pe care o fac la tarabă. Este Poate doar cu în mâncare afară. la țiplă, împachetată să o iei acasă. Da, poate afară. sus Hai sunt să tot, urcăm un pic, să vedem sus ce sunt e. tot haine. Da. Am găsit sus inclusiv mâncătorie. Haideți să vedem un pic ce vând aici la piață. Au tot felul de mâncătorii de ale lor. Meniuri de 50, 60, tot felul de chestii. Noodles, tot așa, 50, 60, platouri, chestii de autoservire, sucuri, fresh-uri, ape, cam 30. În general, în oraș, în centru, e cam 60 un fresh, aici ai 30 un fresh, la jumătate. Deci dacă vrei fresh-uri, Absolut. ia vreo 5. Miau, că mie... Aici porculeț cu, uite, porculeț cu orez. Porculeț cu orez. Asta e chiar fain. Ne-aș lua din asta. Poți să-ți iei din asta. Hai să dăm o tură să vedem ce mai găsim. Arată bine, da? Așa. În partea asta, iarăși. Și astea arată bine. Și astea arată bine. Uite, au... Noodles și îți pui tu ce vrei, cred că. Astea sunt ca un fel de chifteluțe. Sărmăluțe mai da. degrabă. Și cu fructe de mare, știi? Și aici la fel, ceva platouașe cu pui. Pui. Ți-l face, da. Îți face pulpă prăjit, și- îți scoate pulpa, ți-o dezosează, astea sunt chestii prăjite. Șirim și alte nebunii. Aici ceva supițe. Mamă, ce bine arată. Și în mare, da, se cam termină partea de mâncare. Adică dacă ieșim din nou, mergem către haine. Ne luăm ceva de mâncare și vă arătăm ce ne-am luat. Și cam asta am cumpărat de mâncare. Niște ciolan de porc cu noodles, niște sălățică și așa mai departe. Și două smoothie-uri. Astea au fost 60, astea au fost 120, deci în total 180. Cum e la gust? Foarte bună. Da, Bianca mănâncă deja de ceva timp, că am stat după smoothie-uri. 180 de bani, asta înseamnă undeva la $5, $6, 6 euro, pardon, undeva la 6 euro, cam ăsta e prețul. Poftă bună. Fistic, 28 de lei, adică 200 de bahi. Nu știu acum dacă merită sau nu, n-am idee care e prețul. Pentru România, la gramajul ăsta, da, prețul e mic. Pentru Thailanda,
habar n-am. Da, doar pentru România prețul e mic. Nu știu, pentru aici n-am idee dacă În România e bine, mult mai scump. 200 sau nu. Eu nu știu câte grame are, cât are. Păi probabil vreo 250. Nu scrie pe el? Nu scrie, nu are 250, nu cred. Nu scrie. Nu Mă contează. gândesc că undeva pe la 200 de grame, cred că, nu știu. 250, cam așa. 200-250 de grame. Da, cam asta a fost ziua de astăzi. Ușor, ușor mergem spre cazare. Prima noastră zi full aici în Thailanda și suntem chiar uimiți de ce am văzut și ce am găsit până la ora actuală. Dar vreau să mai treacă câteva zile până să pot să-mi dau un verdict așa, cum simt, care e starea de spirit în țara asta. Dar momentan e de bine. Mâine continuăm să explorăm alte temple și alte împrejurimi de aici din Chiang Mai. După cum ziceam, o să mergem să vizităm și Doi Pui Sub Tep, un sat și o regiune ușor în afara orașului, un pic muntoasă, foarte, foarte faină și, din câte știu, destul de turistică, după care o să ne întoarcem înapoi în oraș și o să vizităm restul. Până mâine nu pot să vă zic decât numai bine. Astăzi, după cum ziceam și ieri, o să mergem să vizităm zona Doi Pui. Satul Doi Pui, un sat care păstrează cumva asemănarea satelor thailandeze din trecut, precum și templul Doi Pui Sub Tep, care este renumit pentru frumusețea și pentru faptul că atrage foarte mulți turiști. Se zice că este cel mai important templu de aici din împrejurimile Chiang Mai. Acum așteptăm să vină Boltul să ne ia 41 de lei pentru 11 km și nu mai rămâne decât să ne vedem acolo. Aproape o oră mai târziu și în sfârșit suntem la intrarea în satul Doi Pui, sat care se află în Parcul Național care are același nume și este situat la o altitudine de 1683 de metri. Este un sat tipic thailandez, pe stilul Haman, format în trecut din refugiați veniți atât din China cât și din Thailanda. Inițial ei se ocupau cu cultivarea opiumului aici, dar odată cu decretul din anii 1960, dat de familia regală, aceștia au renunțat și au început să cultive flori și mâncare. Iar acum acest sat a devenit foarte cunoscut datorită grădinei sale cu flori. Ia uitați-o! Da, asta e grădina din spate, grădina cu flori, foarte renumită și apare în toate pozele despre localitatea asta. Grădina în sine e frumoasă. Singura problemă este că e ușor prea murdară din punctul meu de vedere, adică în multe locuri găseai chestii aruncate pe jos. Acum nu știu dacă de turiști sau localnici, habar n-am, dar găseai destul de multe gunoaie. Și ar putea să strângă un pic și să facă un pic mai ordine, un pic mai curățenie. Ce e fain e că și localnici în mare parte se îmbracă și se costumează cumva în portul lor tradițional, mai ales copiii, aproape pe toți pe care am văzut copii foarte mici, am văzut îmbrăcați în port tradițional. Și asta e fain, pentru că te ajută cumva la atmosferă. Și aici avem, de exemplu, niște doamne care sunt la fel îmbrăcate. Noi suntem și răciți, Bianca e mai răcită decât mine, de vreo 2-3 zile suntem așa. Dar
ușor cred că o să ne treacă, o să ne revenim. Momentan, ce pot să zic despre sat, acum oamenii încep să deschidă. Găsești foarte multe magazine care produc lucruri artizanale. Sunt crescute aici căpșunele. Am văzut și răsaduri. Sunt foarte gustoase, foarte dulci. Mă pierdusem în aromă. Sunt extraordinar de bune. Dacă știți căpșunelele alea, fapt cu toții le știm de acasă, de sunt mici, dar au o aromă fantastică, exact așa sunt și astea. Da, la noi nu mai găsești așa. Găsești, dar foarte rar. Când nimerești, chiar te minunezi că le-ai găsit. 50 de ba, 1 euro și un pic, 7 lei nu-i puțin, pentru că nu-s multe. Da, sunt foarte Dar bune. sunt extraordinar de bune. 2:20 ne-am întors înapoi în civilizație. Am ajuns la Doi Pui Sudhep. Și acum Bianca o să ne zică poezia. Templul Doi Pui Sudhep a fost construit în anul 1383 de către regele Kuena al dinastiei Lana. Legenda spune că un călugăr budist a găsit o parte a unui os al lui Buddha. Această bucată a fost spartă în două părți. O parte a fost dusă într-un alt templu și păstrată acolo, iar cea de-a doua parte a fost adusă de către un elefant alb care a decedat exact în locul unde a fost construit chediul templului. Peste secole, templul a fost crescut, construit și dezvoltat, ajungând să aibă multe chediuri, multe clopote, precum și un muzeu al acestuia. 306 trepte avem de urcat în total până sus la templu, iar treptele sunt flancate pe partea stângă și pe partea dreaptă cu șerpi naga. Gata și cu ziua de astăzi. Am terminat cu toată zona asta Doi Pui. Mâine 4 ore de autobuz și o să ajungem în Chiang Rai, un alt oraș mare de aici din nordul Thailandei, unde la fel o să vizităm niște temple, zic eu, poate chiar mai frumoase decât acestea din Chiang Mai. Dar toate chestiile alea mâine. Acum să o întrebăm un pic pe Bianca, care încă este răcitură și nu se simte chiar foarte bine. Încearcă ea să zâmbească, dar nu prea iese. Ce părere are? Ce vă servesc? Zi ce părere ai despre... A fost foarte fain. Mi-a plăcut foarte mult că am petrecut mult timp în natură. A fost foarte fain și sătulețul. Templul extraordinar de frumos. Mi-a plăcut la fel că este deschis,
că e spectaculos și că până la el trebuie să urci multe trepte. Foarte, foarte multe trepte. 306 sau 306. 306 exact. trepte, da. A fost o zi cu o altfel de experiență. Da, așa este. O zi cu, mă uitam acum pe ceas, aproape 16 km și încă mai avem de mers până acasă. Dar da, astăzi o să punem punct aici, continuăm mâine. Ieșim din autogara Chiang Rai. 4 ore am făcut cu autobuzul din Chiang Mai până în Chiang Rai. 105 lei au costat 2 bilete și condițiile, vreau să zic, au fost super. Un autobuz extraordinar de nou, comod, n-ai ce să comentez. Poate doar aerul condiționat, dar am văzut că oricum oamenii ăștia în general sunt obsedați ei cu aerul condiționat să-l dea foarte tare. Următoarele 2 zile o să le petrecem aici. Sper între timp și Bianca să înceapă să se simtă un pic mai bine, că este răcită în continuare. Da, ne vedem la cazare. Ta-na-na! Și prima cazare, de fapt a doua cazare, că pe prima n-am reușit să o filmez, adică am uitat. 37 de euro, 2 nopți cu mic dejun, o cameră mică, pat, nu cine știe ce priveliște, dar măcar ai plasă, deci poți să dormi cu geamul deschis. Și toaleta, ia să vedem, dacă știi și de unde se aprinde becul. Și de aici se aprinde și becul. Da, toaleta nu arată chiar extraordinar de bine, dar pentru 2 zile este cât se poate de ok. Repet, mic dejun în centrul orașului, n-ai ce să comentezi. Plecăm în explorare și în drum spre cazare am văzut un bar un pic mai special. Un bar cu pisici. Și bineînțeles că Bianca vrea musai să meargă la barul cu pisici. Și eu vreau să beau o bere. Sunt convins că nu o să găsesc bere, dar... E o cafenea mai degrabă, unde au foarte multe pisici, că zic foarte multe, cred că peste 20. Și majoritatea par a fi de rasă, dar să vedem. Da. Hai la barul cafenea cu pisici. Cat shop. Nu se trage, se glisează. Are bere! Hello! Da. Mamă, ce scumpă e față de berea normală. Ca să vă faceți o idee, o bere de asta la 600 de obicei este 60 și aici la 0,33 75. Da. Păi eu o să beau o bere. Tu ce vrei? Ia-ți o cafea, o ceva. Da, ți-ai găsit pisică? Am dat 170 de bahi pe o bere și un frappe. Au și niște reguli, de exemplu să nu tralala, pui mâna pe pisică, să nu ridici pisica, să nu le dai mâncare și așa mai departe, ceea ce mi se pare normal, pentru că până la urmă dacă pisica nu vrea, ea trebuie să poată să aleagă treaba asta. Un singur lucru nu-mi place, că majoritatea pisicilor sunt de rasă asta. Înseamnă că au fost cumpărate sau briduite de undeva. Oricum se vede clar că sunt alese, pentru că sunt foarte blânde. Adică nu orice pisică acceptă de la orice om să se ducă la ea și să îi pună așa direct mâna pe burtă. Majoritatea nu acceptă așa ceva. Astea și învățate, dar și foarte blânde. Și ar fi fost mai frumos dacă ar fi făcut asta cu pisici de pe stradă, da, salvate, exact. Oricum, prețurile sunt extraordinar de mari. Duble și chiar. Da, avem și siameze și... Unele au chef, unele nu au chef. Sunt scurate și îngrijite. O căsuță de pisici. Gata și cu pisicile. Ne urcăm acum într-un Uber. Mergem să vizităm primul templu de aici din Chiang Rai. Ne vedem acolo. Rong
Kun, un templu budist supranumit și Templul Alb, care se află la sud de orașul Chiang Rai. Construcția acestuia a început în anul 1977, iar decorațiunile acestuia sunt construite din ipsos alb și sticlă transparentă. Ziua, lumina soarelui se reflectă și se zice că această lumină simbolizează puritatea și înțelepciunea lui Buddha. Chiar dacă de la distanță templul pare construit de porțelan, odată ce te apropii de el o să observi că clădirea principală este construită din beton, iar acoperișul acestuia este făcut din lemn. El atrage nenumăroși turiști, atât din Thailanda cât și din străinătate, pentru că se zice că în decorațiunile templului se poate găsi modul de a atinge nirvana. Am terminat cu templu, acum mergem înapoi către Chiang Rai, din nou un Uber. Am uitat să menționez, Uber-ul din Chiang Rai până aici a costat 18 lei, vreo 12-14 km, cam așa. E chiar ieftin Uber-ul / Bolt-ul aici în Thailanda, adică în România un drum de genul ăla ar fi fost 30-40 de lei, cam așa. Mai ales că azi mai e și ziua de Crăciun. Înapoi spre oraș. Ora 6, ieșim din nou pe stradă. Mergem către Night Market de data asta, aici în Chiang Rai. În primul și în primul rând să mâncăm ceva, pentru că ne este destul de foame. Și în al doilea rând, să vizităm și noi primul Night Market de aici din Thailanda. Și zic primul pentru că am mai trecut printr-unul acum câteva zile, dar doar am trecut prin el, unul la mână, pentru că deja mâncasem și am fost destul de răciți și de bolnavi, așa că nu ne-am dus. Am mâncat mult mai pe zi și seara de obicei ne-am retras. Dar astăzi mergem să vedem, să descoperim ce bunătățuri găsim acolo. Prima impresie, mă așteptam să fie mai multă lume și mult mai multă gălăgie. Ok, să zicem că într-adevăr asta este și ora deschiderii, pentru că e ora 6 și 10 și de-abia la 6 s-a deschis. Unii încă mai pun și mai deschid tarabele, dar mă așteptam să fie mai multă gălăgie cumva. Și oricum este destul de micuț night marketul ăsta, probabil față de cele din Bangkok sau mai știu eu. Și din nou, mâncare de toate formele, toate felurile. Ideea este doar să îți alegi ceva de undeva și să te pui la masă. Pește, un fel de, ce să stea, sărmăluțe? Da. Am un lapsus. Sărmăluțe să le zicem. Știu că le zice altfel, într-un mod specific. Chestii prăjite. Poți să-ți iei și, uite, poți să-ți iei și mixt, așa, vezi? Vezi? Da. Fructe, legume, ragi și alte nebunii, dar astea cred că nu-s gătite, doar de cumpărat. Da, ei acum încep de-abia să pună. Aici, uite, kebab. Vrei kebab? Ai kebab în Thailanda. Bere de aici. Bine de știut. Hai să dăm o tură și pe partea elaltă. Ai văzut ceva să-ți facă cu ochiul? Da, mix de fructe de mare pane. Da, știi că erau prăjite. Da, asta e. Adică alea ce le-am arătat acolo. Da. Supă, aici avem supe. Și da, ar fi tentantă și o supă, sincer.
Aici tot supe, pește, mai mult pește și din nou ceva spicy, hot pot. Iarăși de astea ziceai așa tu, nu? Da. Frigărui pe care probabil ți le alegi și ți le face, mă gândesc. Da, și deja încep să se repete chestiile. Hai să ne hotărâm undeva, să ne alegem și să vedem ce mâncăm. Ceva fructe de mare, pui, cartofi și spring rolls, 60 de baht, iar eu am luat o supă cu văcuță, un hot pot de fapt. A fost 150, dar e pentru 2 persoane, adică o să ne aduc o de-aia fierbinte și ni le preparăm noi. Cam așa arată. Dar aici efectiv e acum. Ăsta e mixul, legume, noodles, carne. Punem capacul și lăsăm la dospit. O porție de fried shrimps și niște fructe. 80 de țechini ăștia tailandezi. Aia înseamnă vreo 2 euro. Deci 10 lei, 11 lei. În total, pe tot ce am mâncat, 150, 90, 40, 40 și ce am mâncat Bibi 60. Am lăsat, nu știu exact, 300 și ceva, cred că vreo 40 de lei, habar n-am, nu pot acum să calculez, dar oricum foarte, foarte puțin. Gata cu mâncarea, lăsăm bazarul în spate, mai dăm o tură pe aici, vedem un pic ce și cum este de vânzare, haine, chestii de genul ăsta, ca de obicei nimic special. Și cam asta cu ziua de astăzi, mâine o luăm de la capăt, numai bine. Neața, fraților, astăzi începem explorarea orașului Chiang Mai, cel mai mare nordic oraș din Thailanda. Foarte renumit pentru 3 temple. Templul alb, pe care l-am vizitat ieri, templul negru și templul albastru, pe care o să le vizităm astăzi. Și dacă vor fi la fel de frumoase pe cum a fost cel alb de ieri, atunci pot spune că a meritat să batem tot drumul până aici. Hai să ne vedem acolo. Wat Pla Khang este un templu modern. Construcția sa începând în anul 2001 și este un templu dedicat zeiței Kuan Yin. Acesta este situat pe un deal cu o vedere panoramică către râul Koh și îmbină arhitectura chinezească cu cea Lana tradițional thailandeză. Astăzi, templul deservește pe post de centru de asistență socială pentru bătrâni și orfani. Elementul definitoriu al acestui templu este statuia zeiței. Este înaltă de 76 de metri și are 26 de etaje, iar cu liftul poți să ajungi până la etajul 25. Există și o taxă de intrare pentru cei care vor să urce. Bineînțeles că peste tot trebuie să dau de trepte. Și totuși cât urc până la statuie, îmi zic să vă mai dau câteva detalii. Ziceam că construcția a început în anul 2001 și a durat până în anul 2007. Templul, clădirea principală, a fost construită din donații și bani strânși de către budiști. Iar în anul 2022, după pandemia de COVID, aici s-a construit inclusiv un spital pentru a ajuta persoanele defavorizate. Lucru care vrea să sublinieze încă o dată compasiunea budistă. Există un lift cu care poți să mergi, iar intrarea costă 40 de baht. Da, și hai să urcăm, să văd în primul și în primul rând dacă pot să urc. Pentru că eu cu frica mea, momentan ne-am băgat în lift.
Da, și uite, 25 de etaje. Partea bună e că liftul nu e de la transparent, deci nu o să mor de frică. Uite mă că am reușit și eu să urc. Cam atâta. 2 euro intrarea pentru 2 persoane, adică 1 euro de căciulă, prețul nu e mare, e clar. Templul e frumos, nu e nimic extraordinar de spectaculos, dar în același timp nu e nici urât. Este făcut din ipsos, cred, nu poți să pui mâna, și ornat cu dragoni, cu pomi, cu tot felul de animale, dar ușor, ușor se duce spre, într-adevăr, spre cultura chinezească. Și toate chestiile astea sunt ornate cu pietricele, imitații de diamante și de pietre prețioase. Și toată treaba asta face ca tot interiorul templului să sclipească și să fie o atmosferă foarte, foarte faină. Gata cu templu. Mergem vreun kilometru, 1,5 kilometru până la o cafenea foarte cochetă, drăguță, dichisită. O să vedem acolo despre ce e vorba. Ce pot să zic? Ca și feedback. Foarte fain templu, statuia mare, impresionantă, impunătoare. Totul de un alb frumos, un alb curat, așa cumva de puritate, de oamenii cu bun simț. Începe într-un fel să-mi placă inclusiv treaba asta cu descălțatul la intrat în temple și în, nu știu, chiar și în statuie te punea să te descalți, pentru că e cumva curat pe jos, e, nu știu, și simți și gresia aia așa rece, te răcorește, e fain, senzația e faină. Tu ce părere ai, doamna răcitură? Hai, lasă că-mi revin și cu picioarele și cu răceala. Ea merge și chion-tâp. Mi-a plăcut foarte mult că am urcat efectiv în statuie până la ultimul etaj și că a avut un aspect foarte important. Ferestrele, multe dintre ferestre erau în urechi, în ochi, Da, și inclusiv în semnul specific budist. punctul din frunte. Da. Este o fereastră, de fapt, foarte faină a fost. Acolo, într-adevăr, da. Acolo erau ferestrele. Deci a fost fain la templu. A fost foarte fain, da. Bun, îi dăm spre cafenea. Lalita Cafe. O cafenea mai chic, mai specială, situată la doar 1,3 km de templu. Haideți să vedem de ce este specială. $60 intrarea de persoană, cam scumpuț, și totuși atmosfera de aici este foarte faină, pentru că îți creează impresia aia de junglă, cu ceață, cu aburi, cascade, plante de-astea tropicale. Singura chestie e că e multă lume totuși și sunt foarte mulți turiști. Să vedem dacă mergem să și bem ceva acum. Vedem un pic și ce prețuri au.
45 de lei, 2 cafele cu gheață și o prăjitură. Toată treaba asta pe lângă prețul biletului de intrare. Deci destul de scump, mai ales pentru Thailanda. Dar este ambianța, repet, care ridică prețul cumva. Gata cafeneaua, faină. În schimb, mie personal mi s-a făcut frig înăuntru. Bianca a zis că nu, dar mie mi-era frig, a trebuit să pun ceva pe mine. Nu era frig, nu știu ce l-a luat frigul, nu era, n-avea nicio treabă, toată lumea era în tricou. Era umezeală. Era umezeală, dar nu o umezeală rece ca la munte. Nu știu, mie mi-era frig oricum. Ideea e că omul ăsta care a făcut treaba asta aici, sunt convins că a băgat foarte mulți bani. Chiar vorbeam cu Bianca și... A creat o junglă artificială, de fapt. Da, asta exact, a făcut. A creat o junglă artificială cu tot ce înseamnă, nu știu, de la cascadă, la toată vegetația din junglă, de restaurantele, parcă foarte bine ascunse așa, mi-a plăcut. Da, nu prea se vedeau, le găseai destul de greu, că spațiul așa în sine nu e foarte mare. Să zici că, bă, e imens. Nu sunt foarte mulți metri pătrați, dar... Ai puțin impresia că te și pierzi așa, că ești mereu înconjurat de plante, că, nu știu, și de aici de acolo mai apare câte un om. Cu canale, cu cascade, da, cu cu nebunie. Oricum mulți bani, ce să mai, foarte mulți bani băgați. Bun, mergem către următorul templu. Construcția templului a început în anul 1996 de către comunitatea locală pe un fost sanctuar budist și a fost finalizat abia în anul 2016. Denumirea templului Rong Suaten înseamnă, tradus în limba română, Casa Tigrului care dansează și se referă la o fostă legendă locală a tigrilor care săreau peste râul Kok, râu care curge în împrejurimile templului. Acesta are o lățime de 13 metri, o lungime de 48 de metri, pereții săi sunt de culoare albastră și sunt ornați cu elemente și accente aurii. Totodată, la intrarea în templu se găsesc 2 șerpi mitologici mari care poartă denumirea de Naga. Mă jur că dintre toate templele vizitate de noi în aceste 2-3 zile, ăsta este efectiv cel mai plin de oameni. Adică nici măcar la templu alb de ieri nu am văzut atâtea persoane. Și lucru care mi se pare și mai trist este că îi lasă să vină efectiv cu dubele să intre înăuntru și este plin de dube. Nu pot să înțeleg de ce, Doamne iartă-mă, nu îi lasă să parcheze afară și de acolo să se miște 2-3 metri pe jos, pentru că, sincer, nu cred că ar fi asta o problemă. Dar uitați-vă acolo câtă lume poate să fie. E ușor prea turistic, din păcate, și prea îmbăxit. Templul în sine e foarte frumos, dar mult prea multă lume. Am o teorie de ce este atât de plin aici. Din Chiang Mai se organizează excursii de o zi către Chiang Rai și se vizitează aceste 3 temple. Și s-ar putea, că ora asta la care am ajuns noi acum, adică 2:20, să fie exact ora la care ajung toate dubele alea cu excursioniști. Pentru că faci vreo 4 ore din Chiang Mai în Chiang Rai. La 10, Dacă pleci pe la 1, 8, 12, da, vizitezi 2, 3, 4 ore templele, după care pleci înapoi și pe la 6 se întorc. Deci s-ar putea de aia să fie atât de plin, pentru că și noi am ajuns fix la ora respectivă. Altfel, ca și templu, da, pot spune că într-adevăr este impresionant. Hai să vedem înăuntru cât de mișto poate să arate. Gata pe ziua de azi cu templele și cu vizitatul. Ne ducem acum spre cazare,
Avem de mers vreo oră, cam așa, pe jos. Sau să luăm un Uber, nu știu, vedem. Dar, pe seară o să ieșim din nou la night market să mâncăm ceva. Ne vedem un pic mai târziu. Numai bine. Ora 6:30 și așa cum ziceam, mergem din nou către night market să mâncăm și să explorăm. Iar Bianca tocmai s-a întâlnit cu prietenul ei. Ne-am luat niște frigărui, cam 15-25 de bani costă și ca să vă faceți o idee, ne-am luat 2 de pui, asta și-a luat Bianca. Eu mi-am luat crocodil, meduză și caracatiță. În total 105 bani și acum așteptăm să ni le facă. Plus niște fried rice cu seafood, iar Bibi și-a luat noodles cu porc, cred că. În total 120 de bani. Și arată mâncarea: fried rice cu seafood, noodles cu porc și, bineînțeles, frigăruile pe care le-am cumpărat. Hai să le gustăm să vedem dacă sunt și bune. La noodles nu mă aștept să fie nașpa, pentru că nu are ce să fie nașpa. La fried rice, pardon. Da. Trebuie un pic de sos. Iar frigăruile, să vedem ce gustăm. Asta este meduză. O să gust fără sos, fără nimic, ca să vedem cum e. E ca și cum mănânci cauciuc. Nu are niciun gust. E efectiv cauciuc. Dar nici cel mai mic gust. Caracatița. Cred că mai trebuiau făcute. Da, și eu zic că mai trebuiau făcute. E destul de crud. Mă duc să zic să le mai facă. În dubla a doua, cu ele mult mai aurii și de data asta și calde. Acum o întrebăm pe doamna bucătar. Sunt făcute? Da. Da, acum sunt făcute. Bun. Hai să gustăm. Revenim. Meduză. Are exact același gust pe care l-avea și înainte. Să nu uiți să elimini oasele. Da. Asta cred că e crocodilul. Da. Asta e bun. Asta e chiar foarte bun. Așa. Astea 20 de pui. Da, astea 20 de pui. Și aici avem caracatița. Asta e bună, e caracatiță normală. Dintre toate, sincer, meduza nu-mi place deloc, dar deloc. Bun, acum trebuie să le nenorocesc. Cu burțile pline, mai dăm o tură prin bazar și ne retragem ușor la cameră, pentru că mâine avem un alt avion care o să ne ducă în capitala Thailandei, în Bangkok. Până atunci, numai bine! Neața, fraților, Bangkok. În sfârșit am ajuns în capitala Thailandei. Ieri am ajuns și astăzi pornim deja în explorare să... Mamă, ce am zis că e adevărat asta. Așa, ca paranteză, pe marginea asta aici, pe lângă râu, am văzut astăzi varani și mi s-a părut foarte funny. În fine, pornim astăzi în explorare să vizităm unele din obiectivele turistice de aici, din Bangkok. În total, 5 zile o să stăm aici, o să vizităm, după cum ziceam, principalele atracții turistice, o să vizităm lucruri și de prin afara Bangkokului și, de ce nu, cel mai probabil o să mergem și la cumpărături. Avem o cazare foarte faină undeva în centru vechi al Bangkokului și când zic centru vechi, zic chiar acolo, în buricul târgului. Ia uitați-vă că vorbeam de varani. Sau șopârle, nu știu exact, nu-mi dau seama exact ce sunt. Noi stăm acolo undeva, unde se vede moțul ăla ieșit în apă. Foarte mișto cazarea, cu promenada asta așa. Am și filmat-o, o să pun filmarea camerei. O cameră destul de mică, în total a costat 95 de euro camera pentru 4 nopți 5 zile.
cu mic dejun, bine, un mic dejun mai sărăcăcios, adică ceva pâine cu gem și... Cereale, lapte... Da, cereale, lapte, chestii de genul ăsta, așa, dar nimica extraordinar, da. Cam asta în mare și despre cazare, cam asta în mare și despre planurile de astăzi, cam asta în mare despre tot itinerariul din Bangkok, o să luăm fiecare zi la rând. Sperăm să nu mai dea nimica peste noi, că am tot avut probleme, ba cu răceli, ba cu genunchiul. Ăștia-s nebuni pe aici cu aerul condiționat, deci efectiv ne-au nenorocit, o să povestesc mai încolo și care-i șpilul la ei cu aerul condiționat. Ce să mai ne punem în mișcare? Bangkokul, una dintre capitalele gigantice ale lumii, o capitală cu peste 10 milioane de locuitori, iar zona metropolitană peste 17 milioane. Vă dați seama, aproape cât populația României. Un oraș care îmbină trecutul și istoria, temple, centru vechi, lucruri antice cu viața modernă, cu viața haotică, cu tehnologia, cu zgârie nori. O capitală cât se poate de diferită față de celelalte orașe vizitate în zilele trecute, Chiang Mai și Chiang Rai. Și totuși atrage, cred că, milioane de turiști anual prin această diversitate a ei. Saket, cunoscut și ca Templul Muntelui de Aur, este un templu istoric din centrul Bangkokului, construit pe o colină artificială înaltă de 80 de metri. În vârful colinei se găsește stupa templului, aurită, care adăpostește oseminte ale lui Buddha aduse din Sri Lanka. În plus, de-a lungul istoriei, templul a mai avut un rol important, pentru că în secolul XIX, în timpul epidemiei de holeră, cadavrele celor care mureau în Bangkok erau aduse aici și erau puse în vârful templului pentru ca vulturii să poată veni și să mănânce aceste cadavre. Tocmai de aceea o să găsești în vârful templului foarte multe statui de vulturi, lucru care să amintească de acele vremuri. Suthep este un templu regal de clasa 1, unul dintre cele mai impresionante situri budiste. A fost construit între anii 1807 și 1847 sub domnia conducătorilor Rama I, 2 și 3. A început să fie construit sub domnia lui Rama I pe un teren mlăștinos care a fost acoperit cu pământ. Apoi a continuat sub domnia lui Rama al II-lea, care a început să sculpteze ușile din lemn, iar Rama al III-lea, care a continuat cu fresce murale și cosmologie budistă. Templul servește ceremoniilor regale și are mai mult de 150 de statui Buddha.
În spatele meu, În spatele meu, templul Buddha de jad, precum și Palatul Regal. Rămăsesem cu o datorie, și anume să mergem să vizităm Palatul Regal. Acum vreo 3 zile când am fost, nu am reușit să intrăm pentru că nu aveam la noi pantaloni lungi și alte nebunii. De data asta suntem pregătiți, suntem echipați, avem totul la noi, chiar dacă sunt 27 de grade afară. Le-am luat la noi și am zis că ne îmbrăcăm, ne schimbăm acolo. Mă uimește toată zarva asta, toată nebunia asta. Sute de oameni. Sute, cred că chiar mii de oameni. Nu știu dacă este, din ce am înțeles, și intrarea gratuită. Da, aș fi plătit, nu-i vorba de asta, doar să nu fie în halul ăsta de aglomerat. N-am văzut în viața mea atât de mulți oameni. Și totuși am reușit să intrăm. A fost coadă mare, dar se mișcă destul de repede, deci nu mă pot plânge. Haideți să vedem cum arată. Palatul Regal din Bangkok sau The Grand Palace este cel mai mare și cel mai cunoscut complex istoric din Bangkok și din Thailanda. A fost construit în anul 1782 și inițial a fost folosit ca și reședință regală. Astăzi, regele și familia regală nu mai trăiesc aici, folosesc alte palate, dar în continuare acesta este folosit pentru ceremonii oficiale. Mai este foarte cunoscut și foarte renumit și datorită templului, care este exact lângă palat, pentru că templul acesta adăpostește una dintre cele mai importante statui budiste din Thailanda, și anume statuia de smarald a lui Buddha. Foarte greu să ajungi înăuntru. Am stat la o coadă, cred că 10 minute. E extraordinar de multă lume și în plus nu te lasă să stai înăuntru, adică doar gen să intri, să vezi un pic și să ieși. Iarăși nu am înțeles de ce nu te lasă, de exemplu, să faci o poză sau să filmezi. Am încercat să trag câteva cadre, nu știu exact dacă am reușit. Templul în sine este foarte frumos, dar în condițiile în care am venit noi astăzi este horror. În mod normal, prețul de intrare pentru a vizita tot complexul, adică palatul și cu templul lui Buddha, costă 500 de baht, adică 13-14 euro. Problema este că sunt mult mai stricți, chiar și față de alte temple budiste, adică este primul templu unde nu am putut eu ca bărbat să intru cu pantaloni scurți. Și poți într-adevăr să cumperi pantaloni de aici de la intrare sau haine cu care să-ți acoperi umerii în caz că ești în maieu, dar prețurile sunt cam de 2 ori mai mari decât găsești la câțiva zeci de metri pe stradă. Fără doar și poate, cel mai frumos de aici din Bangkok și de ce nu unul dintre cele mai frumoase chiar din Thailanda, chiar și în condițiile în care l-am văzut noi, adică plin de lume și hârmălaie, uitați-vă în spate câtă lume încă merge, tot a meritat. Aș fi plătit și biletul de intrare 12-14 euro, doar că nu în condițiile astea, adică să fi fost o zi normală, aș fi dat banii respectiv să văd, pentru că într-adevăr e frumos. Statueta aceea de smarald al lui Buddha, o chestie mică, cocoțată sus, nu e ceva foarte impresionant, doar că, vai Doamne, de smarald. Dar templul și complexul și tot ce e pe afară și așa, foarte, foarte frumos. Cam asta azi.
Arun, cunoscut și ca Templul Zorilor, este situat pe malurile râului Chao Phraya și are o vechime de peste 300 de ani. Inițial, el a fost folosit de împăratul Taksin pentru a adăposti statuia lui Emerald Buddha sau Buddha de smarald, până când statueta a fost mutată la locul actual unde se află, lângă Palatul Regal. Cel mai simplu mod de a ajunge la templu din centrul vechi al Bangkokului este luând un ferry ca acesta. Durata este de 2-3 minute, iar prețul dus întors este de doar 10 baht. Poți să mergi și cu tuk-tuk sau taxiul, dar ocolești destul de mult și automat costurile sunt mult mai mari. $200 de baht intrarea, cea mai scumpă de până acum, dar totuși în banii ăștia primești o apă și în plus mai primești și un tatuaj. A primit numele după zeul hindus al soarelui, zeul Aruna, datorită strălucirii pe care acesta o are la răsărit. Turla centrală reprezintă centrul universului budist, iar scările abrupte reprezintă calea spre iluminare. Turla principală este înconjurată de 4 praguri mai mici, reprezentând vânturile și armonia naturală. Wat Arun, 200 de coco tailandezi intrarea și 2 cozi nesfârșite și în față și în spate la ferry ca să traversezi. Overall, nu putem spune că a meritat neapărat, pentru că e totul foarte turistic, foarte multă lume, nu știu, așa am nimerit noi, habar n-am. Aglomerat. A fost destul de aglomerat, să nu uităm că e și duminică și au ieșit și localnici. Părea că este și o sărbătoare ceva înăuntru, un fel de slujbă, cineva tot vorbea la microfon. Erau foarte mulți îmbrăcați în costumele lor naționale, deci cumva ne-a stricat un pic din frumusețea și intimitatea vizitei. A stricat un pic din atmosferă. Da, aproape 6 euro prețul de intrare și nu pot să zic că merită. Da, templul e frumos, dar nu merită, pentru că dacă ai văzut foarte multe temple cum am văzut noi în ultimele zile, el e frumos, dar cred că e de ajuns să-l vezi de pe malul ălalt și nu cred că e musai să treci. Cam asta cu ziua de astăzi, nu o să mă lungesc mai mult de atât. Ne vedem mâine cu o altă aventură. Numai bine! Neața, continuăm aventura astăzi. Mergem către Ancient City și chiar dacă sună ca având un nume așa mai istoric, mai vechi, da? Orașul antic, el de fapt este un fel de parc de distracții. E greșit spus neapărat parc de distracții, pentru că este ca un fel de parc cu miniaturi, cu reproduceri din cele mai importante zone și locuri și monumente ale Thailandei.
Ca să ajungem acolo trebuie să mergem ușor în afara Bangkokului. Avem de mers o oră și ceva cu transportul în comun ca să ajungem. Dar eu zic și sper că o să merite. Ne vedem acolo. Bangkok's calling out your name. Can you feel it in your chest? This city's never quite the same. Are you ready for this? Are you ready for this? Can you hear it, Bangkok? Can you feel it, Bangkok? Are you with me, Bangkok? Bangkok tonight, Bangkok tonight. Can you hear it, Bangkok? Ora 1 și de-abia am ajuns la Ancient City. Făcut 2 ore 40 din Bangkok până aici. Ăsta e traficul din Bangkok, ce să-i faci? Biletul de intrare 800 de baht de persoană. Am avut totuși noroc pentru că stăteam la coadă să cumpăr bilet și mi-a zis un domn, intră pe site-ul lor și cumpără de acolo și o să fie mult mai ieftin pentru că era într-adevăr o promoție acum și am dat 766 de baht pe 2 bilete de intrare. Situl e foarte mare și dacă vrei să vă închiriezi anumite mașinuțe, costă undeva la 350 de baht per mașinuță de golf, de exemplu, pe prima oră și încă 100 pentru următoarele ore. Acum așteptăm să se activeze biletele și sperăm să intrăm pentru că suntem nerăbdători să vedem chestii de genul ăsta. Ora 2 și în sfârșit reușim și noi să intrăm în parc. Una dintre cele mai proaste organizări ever. Am vrut să închiriem un tuk-tuk de la o mașinuță de aia de golf, n-am putut, bineînțeles, pentru că trebuie să ai la tine un document de identitate. Aveam poze, a zis că nu este ok, sau mai mergea dacă aveai 5.000 de baht cash la tine. Cine dracu umblă cu 5.000 de baht cash la el? În fine, am luat tramvaiul până la urmă pentru că spun la dispoziție și tramvai. Ideea e că am pierdut o oră jumate, nici mai mult, nici mai puțin. Hai totuși să ne bucurăm pentru că arată fain. Suntem la jumătatea parcului, ne-am oprit să mâncăm ceva. Prețurile la mâncare destul de rezonabile, cam 70, 80, 100 de baht, nimic special. Băutura un pic mai scumpă, 50, 100, 70 berea, cam așa, depinde. Ce pot să zic până acum? E că
meritat. Nu neapărat banii, cât nervii și dracii de a ajunge până aici și tot frecușul de la intrare. Îmi ziceam inițial că vrem să închiriem o trotinetă din aia electrică, un golf cart. Chestia e că am stat la coadă vreo oră să închiriem treaba aia și când am ajuns în fața ghișeului ne zicea, păi știți, ne pare rău, aveți nevoie de permis la voi. Bineînțeles că nu aveam permisul de conducere la mine, sau 5.000 de bach garanție și am zis, mă friend, nu am atâta, pot să plătesc cu cardul? Nu se poate. Și normal că m-am enervat, în fine am chemat un manager să vorbească și așa, le-am explicat, domnule, nu este normal să nu puneți toată informația asta să fie disponibilă pe site astfel încât toată lumea să știe. Dacă știam, îmi luam permisul la mine și aia era. În fine, am luat până la urmă cu tramvaiul și ne plimbăm din stație în stație și vizităm. La ora actuală suntem într-un sat din ăsta pe apă, ca să zic așa, foarte, foarte mișto și spectaculos. Așteptăm să ni se facă mâncarea, arată splendid, arată superb. Suntem chiar un pic în spatele satului. Bineînțeles, e o reproducere, pentru că toate sunt reproduceri, dar foarte mișto. Și da, overall a meritat toată nebunia. Stăm și așteptăm tramvaiul să ne ia de la ultima stație, așa că facem și rezumatul zilei. Hai să facem așa un top 3 lucruri care mi-au plăcut. 1. Toată cultura Thailandei în miniatură într-o imensă grădină botanică. 2. Transportul în comun. N-a fost rău deloc. Ne-am descurcat foarte bine cu tramvaiul între punctele strategice. Transportul în comun te referi în parc? În parc. Așa. Vorbim strict de ce am văzut aici. Și 3. Mi-a plăcut că pe fundal am avut muzica lor thailandeză, ceea ce crea așa un ambient foarte plăcut. Da, foarte pe scurt și din partea mea. Greu să ajungi aici, obositor să ajungi aici, foarte mult timp pierdut să ajungi aici, aproape ora 5 fără 10 și ne așteptăm să ajungem acasă pe la 7 de-abia, în cel mai bun caz. Prețul, dacă dai 800 de bach de persoană, e destul de mult, părerea mea, și nu merită, dar cum am luat noi de pe internet cu reducere și am dat doar, să zic, 766 amândoi, aproape 800 amândoi, atunci clar merită. Foarte mișto amenajat, foarte multe clădiri de vizitat, în reproducere are clădirilor. Cum a zis și Bianca, până la urmă nu a fost o problemă faptul că ne-am plimbat cu tramvaiul și că nu am avut tricicleta noastră. A fost chiar foarte ok și din punctul ăsta de vedere. Hai prin față, Bibi. Așa. Dacă merită să vii până aici să vizitezi, da, merită să vii. Ce pot să zic, singurul regret, aș fi plecat poate un pic mai devreme de acasă, ca să ajungem un pic mai pe zi și să ne întoarcem un pic mai pe zi. În rest, super fain. Cam asta cu ziua de astăzi. Ne așteaptă 2 ore jumate de mers spre casă. Ne vedem mâine cu alte aventuri. Numai bine! Începem o nouă zi în Bangkok
Astăzi avem un plan să vizităm vreo 2 muzee și nu orice fel de muzee, deci nu sunt muzee din acelea clasice, sunt niște muzee mai speciale, să le zic așa un pic, pentru că ar trebui să ne arate un pic mai mult despre cultura și tradițiile de aici, din Thailanda. Iar spre finalul zilei, zic eu că o să dăm o fugă inclusiv prin Chinatown, să vedem și pe acolo care este atmosfera, ce găsim de cumpărat. Sunt convins că o să găsim toate prostiile, prostiuțele și chinezăriile. Asta în mare, ne vedem un pic mai încolo. Am coborât din autobuz și acum mergem către Jim Thompson's House, un fost om de afaceri american care s-a îmbogățit făcând comerț cu mătase aici în Thailanda. Tot atunci el și-a cumpărat aici o proprietate pe marginea unuia din canalele, din multitudinea de canale care străbate Bangkokul, pentru a-și putea expune toate operele de artă pe care le-a strâns, pentru că era pasionat de opere de artă, mai ales artă thailandeză. Cu timpul, casa aceasta a fost transformată în muzeu, iar noi mergem acum să-l vizităm. Da, muzeul Jim Thompson, 250 de baht biletul de intrare, nu merită sub nicio formă. E frumoasă casa, domeniul, ca să zic așa, e frumoasă curtea, grădina, dar înăuntru, ok, găsești câteva lucruri, să zic așa, despre modă și câteva... Da, sunt interesante magazinele, au câteva magazine de prezentare ale articolelor vestimentare lucrate de designer, creator, da. designer, da. Sunt interesante, dar la prețuri exorbitante, părerea mea, foarte, foarte scumpe. Deci o pereche de short de baie era 4500 de baht, aia înseamnă 1000 de baht sunt 27 de dolari. de euro. Așa, de euro, aproape 100 de... Da. 100 Aproape și 100 de ceva, euro, da. 100 și ceva de euro, o pereche de pantaloni de baie. Tricouri pe la 150 de 1500 de baht, adică vreo 30 și ceva, 40 cred că de euro, oricum prețuri foarte, foarte mari și da, calitatea era ok, materialele erau faine, materialele da. erau ok, erau multe articole din mătase foarte fine și lucrate foarte frumos. Clar, se vede mâna de designer, să spun așa, dar sincer, cel puțin nu e pentru noi, nu pe gustul nostru, să zicem, elegant. Și muzeul nu... E frumos prin curte și atât. Una peste alta nu prea merită. Către următorul muzeu, Bangkonian Museum. Un muzeu un pic mai diferit, un muzeu deschis în anul 2004, care ne arată care era viața
în Bangkok, viața tailandezilor, înainte și după cel de-al doilea război mondial, deci între anii 1937 și 1950. Micuț, dar drăguț în același timp. Mi-a plăcut foarte mult atmosfera dinăuntru. Era de fapt o casă veche de probabil spre 100 de ani de aici din vechiul Bangkok. Și da, te rupea cumva de atmosfera asta de nebunie, de oraș, de agitație, de modernism și te transpunea cumva în vremurile alea vechi, faine. Nu am plătit la intrare, acum nu știu, care probabil era vreo chestie că e gratuit zilele astea sau o chestie de genul ăsta, oamenii dinăuntru super de treabă, totul foarte bine păstrat, mobila, casele de fapt, pentru că era vorba de casa unui fost doctor care a trăit aici cu familia lui și cu mama lui, din ce am înțeles, noi așa ce am putut să traducem pe acolo. Ce nu mi-a plăcut era că multe chestii nu erau neapărat scrise și în engleză și nu le înțelegeai. De exemplu, pozele și ele nu erau traduse și în engleză. Nu scria peste tot. Era foarte fain că avea cabinetul chiar într-una dintre case și am fi vrut să citim un pic mai mult despre ustensile, despre, nu știu, activitatea lui, camera lui, unde era efectiv locul lui. Doar prin intuiție ne-am dat seama de una de alta. Oricum, per total, foarte fain, merită venit și dacă ai fi fost să plătești biletul, sunt convins că n-ar fi costat foarte mult. Mult mai fain ca la casa aia de dimineață la Jim Thompson sau cum se chema. Da, pentru că aici era chiar o poveste, aici era așa cu suflet, mai intim, de familie. Acolo era cumva mai comercial, mai... Da, acolo era chiar foarte comercial. Fain, chiar mișto. Bun, mergem să mâncăm ceva acum, pentru că ne e foame și vedem după aia ce facem mai departe. Templul este considerat ca mănăstire regală de gradul al doilea și este cunoscut ca punctul de început al vizitării cartierului chinezesc. Este foarte recunoscut în lume pentru că adăpostește statuia lui Buddha, veche de peste 700 de ani, cea mai veche statuie din lume. Aceasta are o greutate de aproximativ 5,5 tone și este înaltă de 3 metri. Inițial, statuia a fost acoperită cu tencuială pentru a o oferi de hoți, aurul fiind descoperit după ce tencuiala a început încet să cadă. De ce faci poză? Nu-ți fac poză. Dar? Filmez. De ce? Aștept să zici ceva. Legat de Buddha de aur. Vai, ești culme. Templu, într-adevăr, destul de mic față de tot ce am văzut până acum, cu curți impresionante, cu imagini spectaculoase, cu parcuri. Tot ce vreau să spun este că prețul este foarte mare, doar pentru că avem statuia lui Buddha cea mai veche și cea mai mare din lume. Nu pot să zic neapărat că a meritat. Este de aur, într-adevăr, dar... E cea mai veche și cea mai mare de aur, nu e? Ne îndreptăm spre intrarea în cartierul chinezesc. Arată chiar super mișto, exact așa ca în filme, cu toate semnele alea chinezești. Foarte fain.
Gata cu cartierul chinezesc și gata încă o zi. Am cumpărat și ceva chestiuțe. În total vreo 7 tricouri. 4 pentru mine, 3 pentru ea. Niște agrafe de prins părul. Un preș de ușă, de intrare. Ventilator de birou din ăla mic. Am mâncat și niște prăjiturele. Exact, niște prăjiturele tradiționale chinezești. A fost fain ca experiență așa. Per total, cât am cheltuit? Undeva 1000 și ceva de bahi, adică 150 până în 200 de lei cu totul. Cam asta e suma pe care am lăsat-o, decartat-o astăzi prin piață. Da, găsești chestii interesante și la prețuri bune, mici, aș putea spune. Cam asta cu ziua de astăzi, ne vedem mâine. Mâine ne așteaptă o altă aventură, mâine plecăm din Bangkok. Până atunci, numai bine! Neața, din Phuket de data asta, am ajuns ieri seara, târziu pe la 10, cu avionul din Bangkok. Urmează, cred că 8-9 zile mai avem pe care o să le petrecem aici. O să vizităm 3 locații. Începem cu Koh Lantra, o insulă undeva la sud de Krabi, deci o să mergem chiar mai departe decât Krabi. După care o să avem câteva zile în Krabi să vizităm toată zona aceea turistică, iar la final de tot, înainte să plecăm acasă, o să ne întoarcem în Phuket să vizităm și mega renumitul și faimosul Phuket. Avem mașină închiriată, de fapt acolo și mergem acum, am luat actele cu noi. Că ar trebui să fie un Toyota Yaris, am dat pe ea 137 de euro pentru 8 zile de închiriat. Un preț foarte bun, un preț foarte mic. Dar să vedem ce ne dă. Găsi bolidul, așteptăm să-l ridicăm. O mașină ok, onestă, benzinuță. Nimica special. Mi se pare că da, e și pornită. Are câteva lovituri, ciupituri. Ai. Da. Asta e mașina. Cu asta o să ne plimbăm următoarea săptămână. Am noroc că e automată. Din păcate navigație n-am. Spațiu e, slavă Domnului. Pic murdar în spate. Ai. Îi dăm mai departe. Mergem la cazare să luăm trollerele și îi dăm spre Koh Lantra. Și după spusele Google-ului, ne așteaptă un drum de 4 ore jumate și un fel. de baht am plătit pentru ferii. Preț mic pentru 2 persoane și o mașină. Într-adevăr, drumul nu e foarte lung, faci cam 10 minute până pe insulă. Singurul lucru nașpa e că a trebuit să așteptăm vreo 40-50 de minute ca să reușim să ne urcăm pe ferie. Era coadă destul de lungă și chiar și așa am scurtat un pic din coadă pentru că m-am băgat în față fără să vreau cu mașină. Dar nu, oamenii au fost drăguți până la urmă și m-au lăsat în pace. Cam asta. Mai avem de mers încă vreo oră și ceva și ajungem la cazare. Ne vedem acolo. Ora
4 și ajungem în sfârșit la cazare. Mergem să vedem cum luăm camera în primire și bineînțeles să vedem cum arată camera. Facem rapid și turul cazării. Avem o căsuță care arată cam așa, suntem cumva în mijlocul pădurii, să zic, cu veranda noastră. Cred că avem inclusiv hamac, iar căsuța arată cam așa. Avem mini frigider, aer condiționat, care văd că merge, patul, un dulap, iar aici este baia cu duș, chiuvetă și toate nebuniile. În total 60 de euro pentru 3 nopți. Ăsta se deschide așa fain, nu se face nicio nebunie de asta dacă vrei. Avem inclusiv plasă de țânțare, acum am văzut. Asta e super mișto, că poți să-i dai drumul și poți să dăm ca nesimțitul cu ușa deschisă dacă vrei. Deci este foarte fain. Acum mai rămâne doar să aducem chestii de la mașină. 4:30 și ne-am schimbat, adică mai mult Bianca s-a schimbat. Eu doar mi-am luat slipul pe mine și șlapii. Mergem să facem în sfârșit baie, că avem imediat 2 săptămâni de când suntem în Thailanda și nu am băgat picioarele în apa de aici. Așa că ar fi cazul să remediem treaba asta. 2 beri Chang la 620, 18 lei. Ăstea da prețuri și sunt prețuri de litoral, de Thailanda. Full sezon acum la ei. Foarte, foarte fain. Stăm frumos, bem o bere, fumăm un trabuc, ne bucurăm de peisaj. Facem și o baie, bineînțeles. Superb. Bă, apa este mega caldă. Bianca deja e în apă, n-am mai avut răbdare, cred că e pe acolo așa. Lumea stă, se bucură de apă, se joacă. Am ajuns târziu tare. Ne bălăcim un pic. Ce faină și caldă poate să fie apa. Super, super. Da, ce avem noi aici, dacă scoatem din șervețel, avem un ultim trabuc Monte Cristo din Cuba. Asta îl nenorocim noi acum. Bem o bere, ne bucurăm de plajă, pentru că mâine o luăm de la capăt. O să începem să explorăm insula Lantra. O să fie super următoarele câteva zile de petrecut aici. Totuși, până mâine nu mai rămâne să zic decât numai bine. Neața lume! Azi facem foarte multe lucruri. Plecăm pentru prima oară să explorăm Koh Lanta. O să începem cu un viewpoint. Luăm mașina, mergem, admirăm peisajul. După care chiriem un caiac să ne plimbăm cu caiacul, de data asta printr-o pădure frumoasă de mangrove. După caiac, următorul lucru, mergem în Lanta Old Town, cea mai veche localitate, o localitate foarte micuță de aici, de pe insulă. O localitate care ar trebui un pic să mai păstreze din atmosfera veche, locală. Iar la finalul zilei, bineînțeles, nimic nu ar fi fost perfect dacă nu s-ar fi încheiat cu o plajă, cu o baie, cu o bălăceală. Cam ăsta e planul astăzi în mare. Mergem, ne urcăm în mașină și îi dăm.
Am ajuns și la locul de plecare, la pier, de unde se pleacă cu caiacul. Caiacul a costat 400 de bah, adică vreo 55 de lei pentru 3 ore, un caiac de 2 persoane, fără ghid. Ghidul ar fi fost și el tot 400. Și încă 80 de bah am dat taxa de intrare în rezervația naturală. Mergem să ne luăm în primire caiacul și cred că o să fie foarte fain să ne plimbăm prin pădurea asta de mangrove, pentru că pe apă ne-am mai plimbat, pe mare, dar prin mangrove nu. Bianca, Da. te filmam. Eu sunt cu pozele momentan. Da, e foarte fain aici. Abia aștept să vedem cum se simte experiența asta. Și s-ar putea să găsim și, din ce mai citeam și eu pe net, maimuțe, șerpi, șopârle, varani, tot felul de ligioane de-astea. 10 minute mai târziu suntem deja pe apă. Bianca conduce momentan. Ce nu mi-a plăcut e că parcă ne-au grăbit așa un pic. Hai, asta nu mi-a plăcut. 2 la mână. Nu-ți dau veste de salvare, Ceea ce e cam aiurea. ceea ce e ciudat, dar n-ai de unde să știi ce normative au ei aici în Thailanda. Și 3 la mână, singurul lucru mega nașpa a fost faptul că nu ne-a dat nici măcar waterproof bag. Și noi aveam waterproof bag acasă, dar nu l-am luat în ideea în care știam că o să ne dea ei aici. Așa că o să trebuiască să avem un pic de grijă cu unele altele. Altfel este super. Ne bucurăm de natură. O oră jumate a trecut. Am băgat bine. Am făcut niște mușchi la mâini. Foarte fain. Mușchi și spate, da. Foarte fain. Mai ales pe canalele alea mici, așa, unde nu e nimic, e liniște totală. Te mai deranjează așa, că mai trece câte o barcă de asta cu motor, dar în rest e mișto. Animale, din păcate, n-am văzut aproape nimic. Am văzut 2 meduze, un crab din ăla de nisip, așa mare, cam cât mâna, și vreo 3-4 havchi. Havcul la mine este vultur, de fapt. Foarte mișto era, așa pe sus. Nu știu dacă ne vâna pe noi sau altceva. Fain oricum. Se fini plimbarea cu caiacul. Mergem la mașina și următoarea destinație este Lanta Old Town. Ziceam că este una dintre cele mai vechi localități de aici, de pe insulă, o localitate istorică care înainte a deservit pe post de port, iar astăzi oferă prilejul turiștilor de a se bucura de o atmosferă veche, o atmosferă liniștită, cum nu se mai găsește în foarte multe locuri din Thailanda. Este un mix de cultură pe toată insula, un mix de cultură thailandeză, chinezească și musulmană. Pentru că chiar am văzut că sunt foarte mulți musulmani față de celelalte părți ale Thailandei pe unde am fost. Orașul este micuț, repet, un fost sat. Chiar și la ora actuală, așa mic cum este, chiar dacă și-a pierdut din importanța economică, pentru că portul nu mai funcționează, este doar un ferry în spatele meu, el rămâne în continuare capitala administrativă. Aici găsești spitalul, poșta, poliția, de aici, de pe insulă din Koh Lanta. Atmosfera faină, liniștită, nu sunt foarte mulți turiști, este de vis.
I-am pus la un restaurant aici pe malul apei, stilul ăla tradițional. Am luat 2 smoothie-uri și pad thai de mâncare. Bibi și-a luat pad thai cu chicken, iar mie acum o să-mi vină, mi-am luat pad thai cu fructe de mare. În total 280 au costat aici. Acum cred că îmi vine și mie. Iar smoothie-urile le-am luat de pe stradă. Smoothie-urile am dat pe ele 80, dacă nu mă înșel. Da, cam așa. Oricum, ambianța e mișto și suntem chiar pe malul mării. Thank you so much! Acum mi-a venit și mie mâncarea. După cum ziceam, pad thai cu fructe de mare. Ia să și gustăm. Deja am mâncat o tonă de pad thai de-a lungul timpului. Porția e destul de mică față de alte locuri, din câte văd, nu? Așa mi se pare. Yeah. Da, la gust e foarte bună. Foarte, foarte bună. Și mai trebuie să ne vină 2 cocktailuri. Poftă bună! Am mâncat, acum ne mai plimbăm un pic pe aici prin orășel. Mai luăm un pic din atmosfera asta, așa, care într-adevăr este și turistică, dar în același timp mult mai liniștită ca în partea de vest a insulei, acolo unde sunt plajele mai cunoscute, mai renumite. După care o să ne urcăm și noi înapoi în mașină și mergem către plajă. Nui Beach, plaja de pe ziua de astăzi. E un lucru care îmi place la ea și un lucru care nu îmi place la ea. O să încep prima oară cu ce nu îmi place la ea, și anume tot gunoiul ăla de acolo. Foarte, foarte urât. Și este și unde e umbra, dar nu. Și acum lucru care îmi place la ea, și anume peisajul. O plajă drăguță, destul de mică, de restrânsă. E și un restaurant aici, un bar, ceva. Mai este un restaurant, un bar sus pe deal, de unde poți să-ți cumperi una alta. Per total, faină plaja. Dacă n-ar fi fost partea aia cu gunoiul și cu mizeria de acolo, ar fi fost și mai faină. Neața, ora 8 fără 10 și deja suntem în picioare. Stăm să ne ia o mașină, pentru că azi mergem în excursie cu barca. O să vizităm 4 insule în total, nu o să le pronunț acum numele. Toate încep cu Koh nu știu ce, Koh nu știu cum, Koh nu știu care și Koh încă una, ca să fie 4. Per total am dat 25 de euro de persoană pe excursie și o să mai plătim încă 400 de bani, adică vreo 50 de lei, 55 de lei, ca să plătim intrările în Parcul Național. Vedem dacă e fain și dacă merită. Văd că bate un pic vântul, dar vedem. Jumate. Nu știu, ori am avut noi o baftă de vis. Ori am zis că vomit, efectiv. Cred că am prins marea, nu știu, foarte agitată, îmbundurat sau ceva, că nu...
Pe lângă faptul că suntem freașcă toți, da, toți, e... Nu, n-a fost prea plăcut, ce să mă... Aia nu înseamnă că ar trebui să facem niște baie. Și ajungem la a doua oprire. De data asta am coborât la plajă. Aici o să și mâncăm ceva. Ne mai uscăm un pic. Peisajul e super fain. Mie personal mi-a trecut un pic și rău de mare. A treia oprire ne-au terorizat iarăși. Nu știu, am nimerit destul de agitată marea. Emerald Cave, acum aici suntem. Ne pregătim toți cu veste, avem de notat vreo 20 de metri până în interiorul peșterii. Am băgat ceva, am notat ceva, îmi urez vesta de salvare, dar locul unde am ajuns e splendid. Dacă n-ar fi fost și rău de mare, nu? Da. Nu credeam vreodată că o să mă bucur atât de mult să ajung pe uscat. Cu ce să încep? Păi încep așa. Prima oară zgomotul ăla infernal. Închipuieți să ai un motor diesel vechi de vreo 20-30 de ani, la nivelul capului. Mai departe, mirosul de ulei. 6 ore, 8 ore. Mirosul de ulei, de motorină, de motor încins.
apa de mare, sărată, care te uda din când în când și te împroșca. Și la toate astea vii frumos și adaugi și valurile, pentru că am prins niște valuri nasoale. Așa că eu am reușit să fiu campionul din 22 de persoane. Prima persoană care a vomitat am fost eu, iar la nici 5 minute mai târziu a dat de mâncare la pești și Bianca. De fapt am fost singurele 2 persoane de pe toată barca care au vomitat. Iarăși ce nu mi-a plăcut, ei super de treabă, omuleții de pe barca noastră, jos pălăria pentru ei și așa. Dar programul mult prea grăbit, mult prea mult mers cu barca ca să stai în locurile respective mult prea puțin. Adică cea mai lungă oprire a fost de o oră, cea de la plajă, unde am și mâncat. Era extraordinar de fain, dar o oră este foarte, foarte puțin. Și ajungi din cele 8 ore, ajungi să faci vreo 3, cred că, cu barca și dacă mai pui și mașina dus întors, jumătate de zi lejer le faci pe drum. Și nu merită, din punctul meu de vedere, clar nu merită. Cu tot, chiar dacă nu era rău de mare și chiar dacă nu vomitam, tot n-ar fi meritat din cauza asta. Strict părerea mea. 3 cuvinte? Vrei să zici? Sau... Am văzut niște locuri spectaculoase pe care le așteptam, într-adevăr. Datorită faptului că le-am văzut, nu-mi pare rău, dar n-aș mai repeta experiența cu barca, de viteză, barca cu motor, asta nu pe era, mare. Nu era vorba că nu era barca de viteză. Bibi zice că din cauza vitezei nu e, că nu a mers repede. Tocmai că nu mergea repede. Este prima oară, am mai fost cu vaporașe, cu bac, cu ferii, cu toate. Este prima oară când mi-e rău, dar mi-e rău de nu mai știu de mine. Da, la amândoi ne-a fost Deci, unul mai... nu știu. Nu a fost de la viteză, tocmai deci, că speedboat-ul era mai scump, mai... Părerea mea este că e o combinație între viteză, valuri, miros de ulei, prea mult, Da, prea zgomot, mult timp, așa mai... prea mult timp, zgomot, Da. poate și oboseala, că ai notat, soare și așa mai departe și astea toate au dus la rău pe care l-am avut. Dar ne gândeam zilele următoare să mai luăm o excursie privată în Krabi și nu știu, încă stăm pe gânduri, dar Răspunsul meu e nu. vedem ce și cum. Astăzi atâta nu mai suntem caput, nu ne mai trece nimic. Da, pe mâine. Din nou în mașină. Plecăm spre Krabi, lăsăm insula Lanta în spate. Ne așteaptă un drum relativ scurt, 2 ore și ceva. Ne vedem acolo. Krabi. Am ajuns în Krabi. Am parcat mașina. Aonang Studio se cheamă cazarea. 118 euro. 3 nopți cu mic dejun. Și arată cam așa. Aici avem o zonă de recepție, piscina și din câte știu eu, noi am luat un studio la parter cu vedere la piscină. Mai avem de așteptat încă 20 de minute până să fie camera gata și după aia o să o filmez. Să vă fac un tur scurt. Din păcate n-am mai prins la piscină, am prins aici. E bafta noastră, că au venit altele la 5 minute după noi și le-a dat lor. În fine, cam așa arată camera. Avem inclusiv bucătărie. Avem o bucătărie mică și afară, sau un fel de aragaz, ceva acolo. Baia. Primul duș separat cât de cât de toaletă. Iar aici în spate nu știu ce este. Cred că e doar anexă sau ceva. Da, probabil pentru curățenie. Cam asta în mare. Da, într-adevăr cea mai scumpă cazare de până acum din Thailanda. Un singur lucru m-a deranjat foarte tare pentru că
Două fete au venit la 20 de minute după noi și lor le-a dat camera la piscină, cu toate că noi deja stăteam și așteptam. Da, în fine. Neața, începem prima zi full aici în Krabi. Ieri nu am mai filmat, am mai stat pe la plajă o oră și ceva. Astăzi o să mergem și o să vizităm zona plajei, Railway, așa se cheamă, una dintre cele mai faimoase de aici din Krabi, plajă pe care în principiu nu poți să o accesezi decât dacă mergi cu o barcă. Și ăsta ar fi planul, să închiriem o bărcuță din asta mică, ca un fel de water taxi care să ne ducă acolo. Tehnic, când e apa foarte retrasă, din ce am înțeles, ai putea cumva să mergi și pe jos, dar aia depinde în funcție de ore și n-am mai stat să ne batem capul cu treaba asta. Luăm mașina, avem foarte puțin de mers, vreo 6 km numai, și îi dăm să vedem unde găsim bărcuță. Prețurile, dacă vrei să mergi la Railway Beach, ziua, dus întors de persoană, 200 de baht, iar insulele din apropiere, dus întors, 300 de baht. Cel mai probabil, noi o să mergem astăzi, cum am discutat, la Railway Beach, iar mâine, cred că o să luăm o barcă să mergem către una din insule. Îți cumperi biletul de aici, doar cash, după care se așteaptă aici să se strângă lumea destulă și după aia se urcă pe barcă și se merge către destinația aleasă. Am schimbat brusc destinația, am zis că mergem azi către insulă și cum funcționează treaba. Cumperi biletul, după care aștepți aici până se umple barca, minim 7 persoane, după care pleacă. Iar la ora 4 barca se întoarce înapoi cu exact același grup. Deci nu poți să te întorci mai repede dacă vrei, decât dacă, nu știu, plătești extra probabil. Tu acum 2 zile că nu te mai uiți pe barcă? Se pare, e alt model. E alt model de barcă, nu? Da, e cu totul alt model de barcă. Dar într-adevăr... Și vomiți direct, da? De minute mai târziu am mai plătit încă 400 de baht, adică vreo 55 de ron. Deci cu totul 85 și cu 55 cât face? 140 pe acolo pentru 2 persoane. E 10:30, la ora 4 ne ia barca să ne ducă înapoi. Drumul de data asta a fost super ok. Peisajul e de vis, adică e efectiv ce vezi în poze în general. Și ai toată insula să stai, să te plimbi, să o vizitezi, să o explorezi. Super! Bianca ieri a păpat un pește și probabil ea are intoleranță la pește. Și acum o doare stomacelul. Singurul loc unde a reușit ea, până unde a reușit ea să ajungă, este la bărci și să se pune exact pe drumul care duce în interiorul insulei. Iar eu, ca un mare explorator ce sunt, voi pleca în căutare de loc țuc. Îi dăm și dacă găsim, lăsăm acest lucru acolo. Este ca și cum înfig un steag, marchez teritoriu. Întotdeauna bărbatul pleca în căutare de necunoscut, în explorare. Vestul sălbatic îl aștepta în față și lăsa femeia la bază, acolo. Ia uitați, ia uitați. S-a tras la soare,
că a zis că e rău. Iar bărbatul trebuie să-i dea, să meargă, să muncească. Dintotdeauna asta a fost soarta noastră. În necunoscut. Nu că m-ar deranja prea mult. Ia uitați, frumusețea de insulă. Kopoda. Pe traseu ne întâlnim și cu alți exploratori, oameni munciți. Am ajuns în partea elaltă de insulă. Haideți să vedem dacă găsim și un loc. Sunt foarte mulți oameni aici. Chiar dacă arată super apa, că lumea face și un pic de snorkel. Și cred că o să ne stabilim baza acolo, dacă nu mă înșel. Am înfipt steagul, am luat locul, mergem înapoi, luăm caravana și venim aici. M-am întors victorios! Ți-am găsit loc umbros și răcoros. N-ai murit? Da, n-am găsit-o cu X-uri la ochi, într-adevăr, că asta zicea. Hai, strânge caravana, femeie, să mergem! De câteva zile mă uit la un serial cu Vestul Sălbatic și cu caravane și cu de-astea și de acolo mi se trage. Mergem acum la magazin să vedem dacă găsim ceva de băut, poate un smoothie sau o nucă de cocos, deși nu mi s-a părut să fie foarte multe chestii pe acolo de vânzare. Astea sunt prețurile, cartofi prăjiți aproape 3 euro, burger vreo 5 euro, ceva orez cu pineapple, chicken și alte chestii, 120, 130, 150 de bani. Supă coconut 250 și alte nebunii. Sandwich-uri 100-120, fried noodles 150, pad thai 150, da, prețuri mai mari decât pe continent, dar era de așteptat, cam astea sunt prețurile în mare parte. Jumătate de oră ca să cumpere o nucă de cocos, care a mai costat și 100 de bach, adică cel mai scump preț de până acum. Dacă știam sincer, nu mai stăteam la coada aia pentru că nu merită efectiv. Cred că am venit și la cea mai proastă oră posibilă, la 12. Și toată lumea moare de foame deja, că poate unii n-au mâncat micul dejun. Asta e. Aici, da, într-adevăr, și curată apa și se adâncește destul de repede, tot caldă, numai faină. Și peștișori mici. În schimb, plaja s-a aglomerat foarte tare față de azi dimineață. Da, mergi câțiva metri și deja nu prea mai atingi deja, nu? Da. E destul de agitată marea și cred că e fluxul. Păi vine apa, n-ai văzut că deja venea spre pătură. Da, aici deja trebuie să not. Hai să ne băgăm un pic și cu snorkelul, să vedem dacă găsim ceva peștuci. Check that thing. Check that thing. Woman. Shake that thing, miss. Can I shake that thing? Yo, I know can I shake that thing, miss. No, yo, miss, you're the only one named Rebecca. Yo, shake that.
și ceva peștuci. Vizibilitatea e medie, nu e cea mai bună. Foarte mult trafic și foarte multă lume și de-aia nisipul e un pic tulbure. Dar sunt pești. O să vezi, pești destul de fain. 3:20, plecăm de pe plajă la ora 4. Trebuie să ne ia barca să ne ducă înapoi. Așa, ca și rezumat al zilei, a fost foarte fain. Mamă, ce m-am speriat de ăla. Deci chiar m-am speriat de ăla. Așa, ca și rezumat al zilei, a fost foarte fain, apa super mișto. Ce nu mi-a plăcut? În primul și în primul rând, la un moment dat au adus cu bărcile tone de turiști. Nu mi-au mai plăcut prețurile de la restaurant. Deci un smoothie care în mod normal dai 40, 50, hai 60, aici era 120 și ca și cantitate era un pic mai mic. În rest, da, una peste alta, o zi destul de faină, 140 de lei. Merită, clar. Drăguț. Totuși, până la ora 4, asta e nașpa, că depinzi cumva cu grupul, trebuie să te înțelegi, bă, la ce oră să ne întoarcem. Unul a zis, astăzi ora 4 a rămas. Până pe la ora 4 te cam plictisești așa un pic, n-ai ce să faci mare lucru pe insulă. Dar insula în sine, foarte faină. Astăzi ne întoarcem și cred că cel mai probabil o să mergem la cazare. Mâine o să-i dăm către Vestita Railway Beach, unde trebuia să mergem astăzi. Asta dacă nu o să schimbăm iarăși planul așa, țac. Până mâine, numai bine. Neața, ultima zi în Krabi. Astăzi, după cum ziceam, plecăm de aici, o să mergem către Phuket, dar înainte de asta o să mergem să luăm o barcă, vizităm și Railway Beach, exact cum ziceam, alaltă ieri. Planul ar fi fost să mergem ieri, nu am făcut asta ieri pentru că nu ne-am simțit foarte bine. Bianca în continuare a fost destul de bolnavă cu stomacul, asta zice că e un pic mai bine, vedem. Da, cam asta în mare. Ne vedem înapoi la port, de unde luăm barca. Gata, biletele, 400 ne-au costat dus întors. Diferența e că aici poți să te duci și să te întorci cu ce barcă vrei tu, când vrei tu. Acum doar așteptăm, dă un pic, să vedem unde. Railway. White ticket. Scoate-le un pic din buzunar din spate. Those are for the return? Those are for the return, the blue ones. Ok. Pune-le pe alea acolo. Here? Ok. And we can take back every time. Ok. Ok, thank you. Da. Cam asta în mare. Mr. Trumper, aka get her number. No, I will never love her. I just really wanna fuck her. I'm always causing trouble. Da. Tocmai am pășit pe Vestita Railway Beach. Era să zic din Cuba. din Phuket, nu Phuket, din Krabi. Din Krabi, da. Hai, domnișoară, dă drumul la rochiță. Scăpat. Ne-am mutat ochia de gală. Ia uitați peisajul. Hai, soarele dacă mai apare un pic, o să apară că se sparg norii. Zici? Să vezi ce fain se vede apa după aia. Da. Să stăm un pic pe aici să ne plimbăm una alta. E o zonă mai măricică. Și da. Soarele, intrăm și în apă, că momentan cred că e cam rece când ieși. Poate intrăm oricum un pic în apă. Ce, mai avem 3 zile aici. Cu tot cu asta, deci, nu.
Sunt curios ce să astea. Cred că scrăbișori de aia de nisip. Da. Pe alea sunt urmele lor, tânca. Da, cel mai probabil. Fain, dacă calci pe ele așa, fain să simți la fel. Nu știu, că culmea că eu de obicei am umblat numai de scul și de data asta sunt cu șlapii în picioare. Dar știu că e nisipul moale și... Mamă, ce fain, eu îți recomand să te descalzi, că e mișto. Da, e super fain nisipul, într-adevăr. Și mai faci și niște scrub la călcâie. Eu chiar m-am uitat la călcâie, arată extraordinar acum. Extraordinar de bine. Nu mai e niciun pirișor de piele moartă. Piele moartă. Da. Deci ăștia au venit cu caiacul sau au vrut să... nu, cred că au închiriat de aici totuși. Nu cred că te lasă să fie așa. Totuși era destul de agitată. A mers vreo 20 de minute, oricum cu 15, cam așa. Hai să-i dăm și noi pe aici, să vedem ce găsim așa mai în interiorul. Oricum, avem câteva lucruri obiective de vizitat pe aici. Ce? Da, pe ăia sunt, ți-am zis eu. Crăbișori de ea. E albinos? Da, așa sunt. Am intrat pe străduța principală turistică de aici. Hai să vedem un pic și prețurile. Pad Thai cu chicken 180. În mod normal îl cumperi cu 60-100. Crush shrimp 210, în mod normal îl cumperi cu 100. Cu beef la fel, cam 90-100, aici 230. Tom Kha cu seafood 330, în mod normal e undeva la 100-100 și un pic. Da, prețuri mult mai mari decât de obicei. De exemplu, pancakes-uri din astea, cam peste tot. Am luat cam cu 40, 50, cam așa. Iar aici prețurile pleacă de la 60 și ajung până la 120, ceea ce este horror de mult. O bere mică, 100. Deci o bere mică este 100. Care, în mod normal, la restaurantul e cam cu 100, dar mare. La 620, aici e la 310. Iar o nucă 120, nucă pe care, în mod normal, la fel o iei cu 40, 50, 60. Deci, te doare mintea. Prețurile, clar, sunt mult mai mari decât... Da, era de așteptat, cumva. E mega turistic și plus că aici trebuie să aducă totul cu barca. Dar asta nu pot să înțeleg, sincer. Cine, Doamne iartă-mă, vine să-și cumpere sau să-și facă la croitor costum și rochie? Aici. Dar nu e insulă. Plaja, scuze. E doar că-s pietrele astea și nu pot să... Da, nu e insulă, e o simplă plajă, da. Poți să-i zici eventual peninsulă și din câte știu și am mai citit, poți să ajungi și fără barca pe jos când e refluxul foarte retras apa, știi? Uite o pisică, prima pisică. Cam plicticoasă ea așa, cu o față foarte... Asta e de rasă. Vrei și maimuțele. Sunt un pom, nu știu cât de bine se văd. Sunt specie de maimuțe mai ciudate, de care n-am mai văzut până acum. Nu cred că o să iasă în poze, sincer. Uite și aici deasupra una. Da, salte specii față de alea de-am mai văzut noi, altceva. Uite și un pui acolo. E ora 10 doar și foarte multă lume deja. Adică e clar că în vreo 2 ore, 3, pe la 12, probabil o să fie plin de oameni aici. Și să nu uităm că totuși e și o zi mai norată, deci într-o zi mai cu soare, cred că te calci efectiv în picioare, nu cred că ai loc să te miști, să te deplasezi. Altfel, restul cât se poate de turistic, restaurante, mâncătorii, baruri,
magazine cu prostii. Ce am mai văzut diferit, niște de-astea de rock climbing, de escaladare. Cred că sunt și ceva hoteluri, că am văzut și câțiva cu trollere. De fapt, uite, chiar aici văd pe unii cu care niște trollere. Deci probabil sunt și ceva locuri de cazare. Dacă aș sta aici, sincer, nu mi se pare de stat. Așa să vii o zi să vizitezi, dar nu... Da. Bine, e plajă, e... Nu, dar... Doar dacă vrei efectiv plajă și atât. Ia uite-te deasupra. Cât de mișto poate să arate. Aproape că îți cade în cap piatra asta. Asta e de fapt frumos în Thailanda, în zona asta de Krabi și de Phuket. Stâncile astea, insulele astea care ies așa din apă, practic, că și aici e cam același lucru. Și arată super fain. Am cumpărat și o bere mică, 50 am dat pe ea. Am găsit aici la Otanti. Am zis că nu, 50 bei și noi o bere aici pe plajă, cea mai renumită plajă din Krabi. Ia, că am ajuns în partea elaltă la plajă. Din păcate peisajul cam lasă un pic de dorit, e o pădure de mangrove, dar foarte, foarte mizerabilă. Compara asta cu pădurea unde am fost noi în Lanta și nu are nicio legătură. Ok, acum e retrasă și apa foarte mult, dar chiar și așa. Păcat. Continuăm explorarea insulei. Inițial am venit din partea asta, ne-am dus până acolo, după care ne-am întors un pic și am ieșit la plajă. Acum mergem pe plajă și intrăm înapoi în interiorul insulei să vedem și acolo ce găsim. Peisajul de vis. Așa ca și peisaj, într-adevăr, este foarte mișto. Drumul cu stâncile se văd foarte fain. După cum ziceam, mulți turiști și continuă să vină, dar de frumos e frumos. Și ajungem iarăși la plajă. Ce mișto poate să fie în partea aia, acolo. Superb. Multă lume, dar frumos în același timp. Lăsat-o pe Bianca pe plajă și planul meu mai departe este să văd dacă pot să ajung la Bad Cave, care cred că este cea de acolo, și mă gândesc în sinea mea că se urcă undeva pe aici. Nu sunt foarte sigur, dar vedem. Am luat cu mine și o nucă să bem acolo, dacă ajungem.
Asta a fost porțiunea cea mai grea de până acum. Bucata asta de aici. Da, multă lume sincer urcă în șlapi. Adică, nu. Gunoaie lăsate de turiști, ca de obicei. Foarte frumos. Acum, lilieci, eu personal nu văd. Dacă ar fi sau nu, nu știu. Doar să găsim un loc mai frumos de unde să se vadă peisajul afară și să ne bem și noi nuca de cocos. Am găsit și o băncuță unde să stai și să privești frumusețea de afară. Nu știu cât de bine se vede pe cameră, dar este extraordinar de frumos. Și uite, așa terminăm o escapadă frumoasă. Am mâinile negre că nu, a trebuit să te mai ții de sol de una alta. Peștera foarte faină, peisajul de sus mișto. Singura mare țeapă pe care mi-am luat-o e nuca asta. Din păcate, cred că e stricată sau ceva. Nu are un gust prea bun. E, nu știu, ușor amăruie. Și n-am mai băut până acum nuca amăruie. Două posibilități. Ori nu e coaptă, ori e stricată. Cel mai probabil nu e coaptă, dar nu vreau totuși să risc. Și am ajuns înapoi pe plajă. Să facem și baia bine meritată. Ne spălăm de pământul strâns sub unghii de când am mers la peșteră. Apa, ca de obicei, caldă. Lume în continuare multă, dar nu, la ce să te aștepți când vii în full sezon? Dar uitați-vă ce mișto poate să fie aici. Cu stâncile astea. Foarte fain. Da, vezi cum îi cobor. Și aici, într-adevăr, e o plajă mică. Acolo sus e peștera unde am urcat. Facem și un pic de mișcare. Admirăm peisajul, stâncile astea superbe care se prăbușesc efectiv în mare. Superb! Terminat cu plaja, ne-am întors înapoi pe pietonală. Acum ușor mergem spre barcă, pentru că mai avem de mers încă vreo 3 ore cu mașina până în Phuket, la cazare. Și cel mai probabil trebuie să ne oprim undeva să și mâncăm, că e ora 1:10. Deci, da, cam mergem să luăm barca. Ajuns în sfârșit în Phuket, ultimii 20 de kilometri m-au nenorocit efectiv. Mergem acum să luăm cazarea. 2 nopți, 85 de euro, dacă mi-aduc bine aminte, cu mic dejun. Haideți să vedem cum arată. Avem și piscinuț aici, cu cascadă chiar. Și căsuța noastră ar trebui să fie aici 108, cred că. Ia să vedem. Da, numărul 108. Thank you so much. Cam așa arată camera. Super drăguță. Și mare, și birou, și tot. Baie mare și faină. Chiar mișto.
Mișto, mișto. Și avem în spate, oho, drăguț, drăguț. Avem în spate inclusiv verandă ceva, nu e prost spus verandă, e balcon, dar nu e balcon, e mini curte. Super drăguț. Apă, cafea, da, cea mai faină cazare de până acum. Păcat că stăm doar 2 nopți aici, în Phuket. Să dăm repede o tură și prin grădină să vedem un pic cum arată plaja de aici. Din ce am înțeles, nu prea poți să faci baie pentru că e fluxul și refluxul foarte mare. Da, ai piscina măcar. Foarte faină căsuța, deci cam așa arată piscina. Chiar mișto și mare. Ce mișto! Mare și faină. Cu cascadă, dușuri. Super, a? Hai să vedem și plăjuca un pic, după care să plătim camera și să începem să aducem chestii de pe la mașină. Dar până acum chiar e wow cazarea, mișto. Aici e barul. Ai o groază de locuri unde să stai și să te relaxezi. Într-adevăr, acum uite cum e refluxul, vezi? Doar așa să faci o poză, să nu prea e apă. Și cam asta e plăjuca. Acolo cred că e deja alt restaurant, chiar așa pe colț. Super drăguț. Aici e o pădure de mangrove. Și da, asta e plaja, nu prea ai ce baie să faci, dar peisajul e super fain și când urcă și apa, cred că e și mai frumos, că pomul ăla e în apă. Și poți să-ți faci niște poze pe acolo. Aici e și un băruleș, ceva. Drăguță locația, chiar mișto. Vedem cum o să ne și simțim. Hai să plătim camera. Neața bună, începe prima și din păcate ultima zi în Phuket. Astăzi, în itinerariu, un templu, pentru că n-am mai văzut de mult un templu, Big Buddha, o statuie mare a lui Buddha, după cum îi zice și numele, foarte renumit aici în Phuket, pe insulă, iar mai târziu, de ce nu, o plajă, pentru că suntem la mare și așa trebuie să încheiem acest concediu, acest capitol. Templul Chalong este cel mai mare, cel mai important și cel mai vizitat templu de aici, de pe insula Phuket. Acesta a fost construit la finalul secolului XIX pentru a venera 2 călugări budiști care au ajutat populația locală în timpul răscoalei chinezilor de aici, de pe insulă. I-a ajutat prin leacuri și medicină tradițională. El se află la doar 9 km de centrul orașului Phuket, are o stupă înaltă de 60 de metri și reprezintă o atracție turistică foarte importantă pentru Phuket, deoarece este un templu budist într-o arie predominant musulmană. Mai departe, astăzi, drumul ne va purta către Big Buddha, statuia aceea albă de acolo de sus. Mergem acum să o vizităm. În fața mea, Big Buddha, cea mai mare statuie a lui Buddha din insula Phuket. Din păcate, este închis situl momentan și nu
se poate vizita. Nu știu exact de ce, dar da, momentan este închis. Tot ce poți să faci este să te bucuri de peisajul de aici de sus, care ți este oferit asupra întregii arii a Phuketului. Cea de-a treia oprire, încă un viewpoint în drumul nostru spre plajă. Capul Promthep este cel mai depărtat punct al insulei de aici din Phuket. Și dacă nu mă înșel eu, asta este plaja unde o să mergem să facem baie. Am ajuns la plajă, Nui Beach se cheamă. Haideți să vedem cum arată. Ia întreabă cât costă un caiac de 2 persoane. Un caiac 200 de baht pe oră a costat pentru 2 persoane. Am luat o oră și dacă stă mai mult de o oră, următoarea oră când te întorci vei plăti. Luăm caiacul și o să mergem, cred că pe insula acolo. Nu știu dacă e plajă, nu e plajă, vizităm, habar n-am. Asta e plajă, nu? Mergem spre insulița. Haideți! Cel mai probabil de aici, de pe plajă, o să pun și punct vlogului. Să fac așa un rezumat al Thailandei în ultimele 3 săptămâni. Prima oară o recapitulare. Am început cu templele și cu orașele din nordul Thailandei, cu Chiang Mai și cu Chiang Rai. 2 orașe extraordinar de frumoase, 2 orașe foarte dichisite, curate, aranjate, se vedeau că au istorie și cultură, 2 orașe care ne-au plăcut foarte mult. După aia, după aproximativ o săptămână, am mers către Bangkok. Acolo am fost surprinși plăcut, pentru că ne așteptam Bangkokul să fie cumva mai plin, mai nebunie, mai multă lume era, dar nu chiar cum ne imaginam noi din filme. Ne așteptam să fie mai... peștii ăștia zrâi și mușcă de picior. Ne așteptam să fie cumva mai agitat totul, mai mizerie. Din contră, am rămas surprinși. Extraordinar de curat, mai curat ca în capitalele europene, mai curat ca în multe orașe de provincie europene, mai curat ca în Italia, mai curat ca în Grecia, ca unde vrei tu. Și vorbim de o capitală cu aproape 17 milioane de locuitori. Superbă! Ce să mai, superbă!
Asta a fost, să zic, cu nordul Thailandei, după care ultimele 9-10 zile am venit în partea asta de sud, plajele, am început cu Lanta, după care Krabi și acum la final foarte puțin Phuketul. Ne-a plăcut și nu chiar. În primul rând foarte aglomerat, prețurile mult mai mari. Încă o chestie, zona asta, Krabi, Phuket și așa, părerea mea este că merită să o vizitezi doar dacă iei bărci și mergi pe alte insule, pentru că la mal, așa, efectiv, de obicei nu e foarte frumos. Aici e o excepție plaja asta, în general nu e la fel de frumos ca aici. Da, după cum ziceam, nu știu dacă m-aș mai întoarce neapărat în Thailanda. Poate așa 2-3 zile în Bangkok, nu știu, să ai o escală, să mergi în altă parte. Repet, Bangkokul mi-a plăcut extraordinar de mult și mi-ar plăcea să mai merg odată, să mai vizitez chestiile alea de night market cu street food-ul și așa, super fain din punctul ăsta de vedere. La partea asta, Krabi și Phuketul, nu. Chiar nu cred că aș mai reveni. Aș încerca mai degrabă altceva, Vietnam sau Indonezia sau alte nebunii de genul ăsta. Cam asta în mare. Până data viitoare, numai bine!